căcat în sus, tu. Bagă-l în gură, tu. Ăsta e stilul scuipat, nu? Unii măta. Măta soarta aia, unii. Tu, du-te dacă la ușă spui lui Conan să ies afară. Să-i dau cu laserul în specle. Ia-ți și mănâncă tu. E bun mânca. E bun. Mănâncă tu. Ia mănâncă. Tu cu măta. Dă-i o limbă și craci. Tu. Suci o leacă. Suci o leacă drâmba la mielc. Ce față de mielc ai. E desenată doar pe măta și pe tu de ce o chimic? Dacă bagă casa mielcul... Da, dacă bagă casa mielcul, ce? O las de deci l-o pus apă. O las de pus apă. Pune mâna pe coi. Acolo. Dacă vrei să știi că nu mănâncă. Ia. Hai! Mânca mei cu vidul. Tu, dar trebuie ca să-i scoali pula, trebuie să-i cânti. Scoate pula. Mercule, scoate pula lui. Eu rămas cu coaile acolo. Tu, ia o cărcănidă și dă-i în cărcănidă. Cum ai să gândești? Tu că vei la capă. Nu mai cheamă așa. Cum se cheamă? Violeta de casă, tu? Nu vreau să spun. Mă duc cu doamna. Ai aur la paralele, nu? Vrei?